În acest moment sunt foarte multe scheme de finanțare, dar nu sunt cereri din partea agricultorilor, din cauza necunoașterii legislației și a lipsei de informare din partea instituțiilor abilitate. Numărul proiectelor este mult mai mic în comparație cu fondurile disponibile. Toate aceste scheme de sprijin nu au fost și nu sunt cunoscute de fermieri, pentru că cei care trebuie să le promoveze, și aici mă refer la instituții ale statului, primării și cei care sunt implicați în acest proces, nu, ori nu știu, ori nu doresc, ori le este greu să informeze pe fermieri, pentru că e mai bine să fii funcționar pe 7.000, pe 8.000, pe 10.000 de lei pe lună și să faci doar câteva hârtiuțe. În aceste condiții, agricultorii continuă să facă comerț cum știu ei, iar când vine vorba despre comercializare, fie le vând de pe marginea drumului, fie vând samsarilor la prețuri foarte mici ca să-și scoată măcar o parte din cheltuieli. Eu înțeleg pe fermieri că cei care fac comerț ilicit nu doresc aceste documente și așa și este, dar ei trebuie să insiste, cel puțin să le scrie, să le aibă acolo când vine organul fiscal pentru a le arăta. Pentru că e păcat ca munca lor să fie deprisos, adică să vindem dintr-o mașină de marfă 3.000 de kilograme sau 2.000 de kilograme, să ni se ia banii pe 2.000 de kilograme și ce a mai rămas să ni se confisce, să mai plătim și o amendă, cred că nu este corect. Un alt motiv este și teama agricultorilor de a fi impozitați. Păunel afirmă că nu există niciun impozit suplimentar pentru producătorii agricoli de legume, cereale sau animale. Chiar dacă sunt autorizați ca persoană fizică autorizată ori întreprindere individuală, nu au obligația de a avea casă de marcat într-o piață.